Crezi că doar milionarii fac bani din investiții. Dar oare cum au ajuns milionari? Oamenii cu bani nu au început neapărat cu bani mulți, ci au început de vreme și nu au renunțat. Investițiile nu sunt despre cât de mulți bani ai, ci despre ceea ce faci cu banii pe care îi ai. Doar dacă aduni banii pe care îi rosești pe comenzi de mâncare, cafele în oraș sau abonamente inutile, poți aduna câteva sute de lei pe care îi poți investi. Hai să vorbim despre un exemplu real. Să spunem că cineva care își bea cafeaua în oraș începe să bea cafea acasă. În funcție de prețul cafelei, cheltuiala lunară poate varia între 150 și 600 de lei. Să luăm o medie de 300 de lei pe lună. Dacă i-ai investi în indexul S&P 500, în 5 ani ai avea aproximativ 4500 de euro, iar în 10 ani ai avea aproximativ 11.000 de euro. Și asta doar printr-o schimbare minoră. Desigur, acești bani nu reprezintă o avere, dar reprezintă un punct de plecare. Toți putem investi, depinde ce priorități avem. Începe și tu să investești de azi, nu de mâine.